fie numele Marie, mi l-a pus mama și mie. Și când era mai micuță, îmi zicea și Măriuță. Și la noi în sat se știe, la toată casa-i Marie. Dacă Maria e bunica, Măriuță-i nepoțica. Invit alături de mine o nepoțică care o cheamă Măriuța și care are și bunica cu numele, ce-i poartă numele. Unde este Mărusea noastră? Uite aici, dragă, vine încoace, vine încoace. Ia spune-i, bunica ta. Maria. Maria, dar cum e familia, să știi toată lumea? Dimineață. Așa, deci pe bunica ta o cheamă? Maria. Dimineață. Iar pe tine? Maria Dimineață. Deci, Maria Diminenco, bunicuța, și Maria Diminenco, nepoțica, care vine cu un cadou muzical pentru cine? Pentru toată lumea. Și pentru bunica. Pentru bunica în mod special și cu mare drag și pentru toate măriile și mărioarele și pentru toți cocorenii. Cu două piese muzicale, Maria Diminenco, Fain e numele Maria și Oglindă. Aplauze, vă rog!